Claudia, ce-i cu tine? De ce e supărată? Pentru că am o grămadă de probleme și nu... Pentru că am o grămadă de probleme, domnule profesor. Ce fel de probleme poți să ai tu la vârsta ta? De matematică și nu vă prefaceți că nu știți că doar dumneavoastră mi le-ați dat. Da, eu ți le-am dat și dacă tot vorbim despre probleme, ia hai să văd dacă știi să rezolvi problema asta. Ești la capăt. O, alta. Ia spune tu cât face 7 la puterea a doua. Stați să caut. Hei, ce faci acolo? Intru pe net. De ce intri pe net? Să caut pe Google răspunsuri, evident. Lasă Google, lasă răspunsurile și calculează cu mintea ta. N-am încredere în ea. Ultima dată când am avut încredere în ea mi-ați dat un 4. Claudia, nu înțeleg de ce nu îți place școala. Ba, îmi place. Nu. Pentru că școala ne omoară, domnule profesor. Ce? Ce face școala? Ne omoară. De ce spui asta? Păi, să vă explic. Noi la școală avem nevoie de manuale și de caiete? Da, evident. Manualele și caietele sunt făcute din hârtie, iar hârtia este făcută din lemn. Lemnul provine de la copaci. Copacii ne dau oxigen și noi tăiem copaci. Deci rămânem fără oxigen. Murim. În concluzie, școala nu moare. Dar eu tot nu înțeleg de ce la școală nu-ți place, pentru că înveți lucruri noi. Ba, îmi place, domnule profesor, să învăț lucruri noi. Și ce-ți place cel mai mult? Păi, îmi place că am învățat să scriu SMS-uri fără să mă uit la telefon. Îmi place că pot să mă prefac în timpul rolului dumneavoastră că sunt atentă, pe când acolo eu mă gândesc la ce să mă îmbrac la ziua lui Tudor. Lasă, Claudia, că peste câțiva ani o să-mi mulțumești. Nu o să vă mulțumesc, o să-i mulțumesc Google și Wikipedia, pentru că ele m-au ajutat. Bine, și ca să ne mulțumești mai cu folos, hai să-ți mai dau o problemă. Un om merge la piață și cumpără 90 de pepe. Oh, dar iar ne dați probleme cu nebuni. Ce, Doamne, face omul ăla să pepe? Claudia, este o problemă imaginară. Te rog frumos să-ți folosești imaginația. Lăsați, domn profesor, imaginație. Devii obraznică, 3 la loc, 4.